sunt unicul în Republica Moldova cu așa idei. 9 din 10 antreprenori idei n-au și în cifrele lor. Da. Dacă vrei să faci 5.000 de euro în viață, întâi fă 5.000 de euro în Excel. Tu cauți oameni creativi ca tine. Da. Business-ul mic se construiește pe oameni creativi, business-ul mare se construiește pe sisteme, procese și angajări. Am o veste proastă. Tu nu-ți poți dezvolta business-ul ăsta la nivelul ăsta. La 1 februarie, care este suma profitului curat pe care tu o să o ai în firmă? Ca profit curat, 2500 euro, eu cred că ajung la sigur. Ce se întâmplă dacă noi la suma asta n-ajungem pe data de 31 ianuarie? Salutare, dragi prieteni, în cadrul unei noi emisiuni Afaceri la Microscop, locul în care noi discutăm idei de business și afaceri cu startup-eri, experți și antreprenori, cei în devenire inclusiv. 2 ani de zile facem aceste emisiuni. Iată, acest episod, practic, e cel care pornește un al 3-lea an. Și foarte mulți dintre voi veniți cu feedback-uri despre cât de tare vă inspiră aceste istorii, cât de multe lucruri învățați noi. Inclusiv unii înțeleg că au sau nu nevoie de antreprenoriat după așa istorie. Deci rugămintea mea, un singur mulțumesc, e mai mult decât suficient și el poate să arăte printr-o abonare la acest canal și printr-un like la acest material video, pentru că știți că este util. Și da, uneori, unii dintre voi încep a privi un material video la start, dar înțeleg că nu e atât de interesant pe cât ar părea. Să știți că lucrurile interesante se ascund în detalii până în ultimul minut din material. De asta, uneori, pentru ca să înțelegi o carte pe adevăratele, trebuie să o citești până la capăt ca să-i găsești și deznodământul. Iar eu, între acest episod, vreau să îl prezint pe un următor antreprenor care este și în programul nostru de mentorat și care are o idee așa, mai deosebită decât cele standarde, ca să vedem ce face și ce am putea să facem împreună. Salut! Salut! Noi avem o tradiție să ne dai câteva detalii despre tine și să le notăm aici. Pornim cu nume, prenume. Frunze Andrei. Tu ești Andrei Frunze. Așa. Nișa de business. Producător panouri decorative pentru calorifere. Adică apropo, da. Da, ele țin așa? Ele țin în dependență, dacă toți clienții vor fi așa de sprinteni și sportivi, 100%. Mulțumesc. Cum se numesc ele? Producător de ce? Panouri decorative pentru calorifere. Panouri decorative. Și anume pentru calorifere, pentru că suntem focusați anume pe acoperirea calorifere. Așa. Ce mă interesează vârsta? Vârsta niciodată n-am. Sunt din 1977 și dacă mă întrebați dacă l-am văzut pe Lenin, nu l-am văzut. Din 1977 și 47. Așa, 47 de ani. Originar din? Ialoveni. Aha, Republica Moldova. Stai în Chișinău acum. Bun. De cât timp te ocupi cu nișa asta? Mă ocup din martie. Acum? 2025, martie. Bun. Câte persoane sunt acum în echipă? 4. 4 persoane. Tot cu tine? Sunt al 5-lea. Plus 1. Bun. Dă-ne un pic de context cum ai ajuns în nișa asta sau altfel spus, înainte de asta ce făceai de aterizat aici? Aterizarea asta a fost mai mult ca fiind o fire artistică. Din anii 90 am fost primul care am trecut podul de flori în Iași, la liceu de muzică. Chiar primul, da? Chiar unul din primii, în vagon, cum spune, sau în eșalonul ăsta de trenuri. Când s-a deschis podul de flori, am nimerit în acest grup de copii. La Ungheni? Deci nu la Ungheni. Am fost ales pentru a învăța la liceu din România. Atunci era podul de flori, adică unirea Moldovei cu Sufletește. Și acolo am învățat un an la liceu cu inclinație artistică ca muzician. După aia am văzut că la liceu se învață pe lângă instrumentul de bază care este trompeta. Am dat de cuvință să vin înapoi în Republica Moldova la Ștefan Neaga, pentru că este mult mai specializat și am finisat, am absolvit colegiul. Apoi am cântat la o orchestră prezidențială ceva timp, unde am văzut că nu este rostul muzicii
de a face bani, pentru că până la urmă asta vroiam. Sunt dintr-o familie simplă, dar bogată spiritual. Sunt din Ialoveni. Părinții sunt din agricultură, mama este contabilă, a fost contabilă șef, sunt vii, slavă Domnului ambii, taică meu a fost șef de tractoare și mi-a spus că, adică a avut un viitor pentru copilul său, cum sunt eu și sora mea, și pe mine m-a dat, adică la Colegiul Ștefăneaga, unde am finisat și am făcut... După orchestra prezidențială mi-ai făcut ceva? Da, după orchestra prezidențială am finisat Universitatea de Stat în domeniul jurisprudenței și firea mea de a face o afacere mi-a dat târcoale și am deschis în Ialoveni primul club de internet club, cum se numește Arena Club. Am început de la... în 1998 până în 2002. 2002, 4 ani. Da. Și după? Profitul a ieșit de acolo? Profit a ieșit, dar am avut un burn-up, pentru că între timp cât am avut internet club, eu tot acolo făceam cursuri pentru cunoașterea calculatorului, am avut peste 400 de elevi, am avut încheiere contract cu oficii forțe de muncă și paralel m-am cunoscut cu directorul liceului din Molovata, de peste Prut, de peste Nistru, unde a fost război și dumnealui nu avea profesor, dar a primit grant câteva calculatoare. Și eu m-am dat ca profesor și eram profesor acolo, luni, miercuri, vineri, iar de luni până luni... Da, inclusiv, după 2002? După 2002 am fost angajat la Banca de Economii. Am lucrat 2 ani de zile în Banca de Economie ca administrator de rețea, 2002, tot în Ialoveni. Da. După? În 2004 m-am căsătorit și s-a oprit tot. Adică s-a oprit toată viziunea asta care... În 2004 am vrut să mă ocup cu altceva pentru că am ajuns la nivelul că internetul deja a apărut foarte mult concurență, lucrai noaptea, ziua sud ca împrejur, trebuia să fie... Bine, aveam angajați, dar oricum trebuia să fiu cu ochii în patru. După bancă am lăsat banca și m-am angajat ca bunii mei prieteni din Ialoveni, care aveau 15 camioane, m-am angajat în transport internațional, în logistică. 2 ani de zile, 2024-2026. 2004-2006. 2004-2006. 2 ani de zile, da. În 2006 s-a născut primul meu băiat, Cristian Frunze, care acum este mândria noastră, învață în San Francisco Universitatea Minerva și este în domeniul marketing și business and marketing în San Francisco, chiar în orașul... Și antreprenor. Și antreprenor. Este primul antreprenor, cel mai tânăr, de la 14 ani, MediaCore, proiecte și așa mai departe. În 2000, deci din 2006 până în 2008 am lucrat la compania și am gestionat camioanele dumnealor și lucrând la salariu am văzut că am potențial mai mare. Toate ideile care le spuneam proprietarilor că este posibil de a face bani mai mulți decât marfa dumneavoastră, că ei erau importatori și exportatori, dar eu era potențial mai mare, dumnealor nu ne dădeau voie să mă ocup cu alte camioane, adică ei aveau 15 camioane, eu le încărcam, le aduceam înapoi acasă și cu asta se termina, dar eu simțeam că aveam potențial de 5 ori mai mare. Și mi-am deschis compania mea personală din 2008 până în 2020, companie de transport internațional, care am gestionat, de la început am avut 4 camioane luate în companion, deci el era cu mașinile, eu eram cu logistica, procentul se împărțea așa cum era de cuviință. Cu Europa lucrați? Cu Europa, dar cel mai mult cu Rusia. Deci lucram cu Maconul, 2008-2020. 2020. Business profitabil? Business profitabil, dar cu mari bătăi de cap. Deci iarăși 24 din 24. Eu am vrut să fug de ritmul ăsta de 24 din 24, dar nu am reușit, pentru că logistica îmi era interesantă, că mă întâlneam cu oamenii, mă întâlneam cu șoferii, mă întâlneam cu clienții, dar nu-mi vedeam familia.
copiii creșteau, nu că creșteau fără mine, eu eram... Dar din 2020? Din 2020 s-a întâmplat ce s-a întâmplat în toată lumea, pandemia. Am lucrat cu Rusia și în 22 s-a început și războiul, până ne-am aclimatizat din 20 până în 22, s-a întrerupt toată relația cu Rusia, Ucraina, Belorusia, toate țările CSI și n-am avut posibilitate să lucrez la 100% cu... Și ați închis business. Și am închis business-ul ăsta din motiv că trebuia să mă respecializez cu Europa, dar eu am zis că vreau să-mi văd familia, am ajuns la un nivel a familiei. Dacă tu din martie ai început să te ocupi cu asta, înseamnă că vreun an de zile ai fost pauză. Deci 3 ani de zile am fost practic pe pauză. Din 2020. Din 22, deci 20, 22, 23, 24 m-am angajat la o companie de distribuție, import și distribuția gazelor naturale, pentru că în 24 s-a deschis piața, s-a liberalizat piața cu gaze și eu m-am angajat în domeniul vânzărilor. A fost foarte bine, am avut succese, doar că în 24 la sfârșitul anului am dat demisie din motiv că eram oricum angajat și mă simțeam că eu trebuie să fac eu de personal ceva. Eu, ascultând atâtea schimbări, eu mă întreb când le reușești. Noi acum suntem aici în punctul A și hai să luăm un punct B. Aici, acum, în medie, iată business-ul ăsta, ce presupune în cifre? La nivel de unități, clienți mai degrabă mă interesează, clienți, și la nivel de eu m-am pregătit. Profit. Și cât vrem să avem în... Hai să luăm 6-12 luni. Așa, încă o dată întrebarea. Clienți câți avem acum în medie pe lună și profit în medie. Și cât vrem. Așa, ca clienți avem în jurul de 20. 20 pe lună. Dar să înțelegeți că un client poate avea 5-6... Diferit check mediu. Da, check mediu, da. Și profitul în mediu? Și profit. Ca profit, dacă scoatem toate cheltuielile și mai departe, am în jur de 400 euro. 8.000 lei. Ok. Acum, iată, avem clienții și profitul în, hai să spun, 12 luni. Care e scopul, targetul? Putem să luăm pe profit, pe urmă să vedem clienții. Deci, în mediu 5.000 euro. Vrei 5.000. Da, și suma asta este argumentată de mine, dacă mă întrebați. Argumentată, interesant, și numește argument. Adică argumentată, văd potențialul, îmi știu energia, îmi știu potențialul meu personal, dar am venit la tine, Alexandru, și l-am mentorat pentru a toate ideile care le am, că am sute de idei, fiind o fire poate artistică, și artistismul ăsta vreau să-l transform în business, așa zic, o stabilitate. Care crezi că sunt acum impedimentele care ar putea să apară sau provocările pe care le ai ca să te duci de la 400? Focusarea. Sunt defocusat din simplu motiv că nu am delegare. Pentru că sunt la început de afacere. Stai așa, focusarea, delegarea le-ai spus și eu le pun separat, am ușor să vedem de ce. Și încă crezi că nu este? Care ar putea să te încurci? Poate încă nu te încurcă, dar ar putea să te încurci să ajungi la ăștia 5.000. N-aș spune că e ego-ul meu, dar am mai vorbit eu cu mai mulți că am ajuns la o vârstă când aș fi vrut să am deja o liniște sufletească, dar totodată produsul meu să fie vândut și să mi-aducă venit. Nu știu, adică așa, liniște sufletească, da, dar cu profit. Dar tu spui liniște sufletească, asta e sufletească de fapt sau e fizică? Sufletească, nu, fizic sunt... Liniștea sufletească o numești asta împăcare? Împăcare, da. Împăcarea o numești ce și faci să-ți placă? Da. Mie îmi place... Și totodată să aducă rezultat. Eu am mai zis lucrul ăsta, că îmi place sclipiciul oamenilor care primesc produsul nostru. Eu am primit un caif enorm de la 3 lucruri. Prima, când eram în orchestra prezidențială și la colegiu, pentru că ieșeam în fața oamenilor, cântam și toată lumea aplauda. Și mie asta ești om de scenă. Om de scenă, da, știți? Cred că da. Care e motivul? Cineva mai spune epatajnăi, dar... Nu, epatajnăstea e altceva. Bun, există epatajnăstea asta atunci când tu
tu vrei cu orice preț să atragi atenție. Kirkorov e epatajnic. Nu am tatuaje. Chiar și prin felul în care te îmbraci. Dar tu ești om de scenă, eu sunt om de scenă. Astea sunt oamenii care primesc plăcere de la fi de masă văzuți și apreciați. Când vezi că nu neapărat să stai în picioare, să stai vinile oamenii după tine, dar să vezi mulțumirea lor, dar în masă. Mulțumirea lor în masă? Satisfacția lor, plăcerea lor. Dar nu prin a-ți scoate în evidență unele lucruri care diferă de alții, adică nu prin tatuaje, nu prin păr verde, nu prin... Adică eu vreau prin lucrări. Eu am 2 băieți și vreau băieților mei să-i arăt că taică-su nu în zadar i-a crescut, i-a dat 7 ani de acasă și slavă Domnului mie mi s-a reușit, mie și soției mele și bunieilor. Cristian este în San Francisco, Damian este tot în afacere, are 15 anișori deja de 2 ani de zile și am zis numai decât să vină la... Dar ce face el? El face marketing, deci email marketing. Email marketing face Cristian, da, doar cu persoane juridice în America. Iar și oficial o face. Iar Damian primește filmările a youtuberilor, le redactează și apoi le încarcă pe toate social media. Deci asta nu pur și simplu este un redactor. Și el, apropo, are 6 colaboratori, adică 6 editori, inclusiv cu el. Cum a ajuns așa, out of topic, cum a ajuns copiii tăi să fie antreprenori? Eu de fiecare dată dau sfatul ăsta și niciodată nu voi ascunde secretele, că sunt așa deschis. De fiecare dată părinții trebuie să-i dea pe copii oriunde și oricând acolo ne doresc ei și prin discuție să ajungi... Deci, ca să înțelegeți, am umblat 1 an și jumătate la not, ambii. După aia ei s-au plictisit, dar au ajuns la o performanță. După aia Cristiana a umblat la chitară, Damiana a umblat la fluier. S-au plictisit, dar iarăși au ajuns la un nivel. Și noi discutând lucrul ăsta, noi ajungeam că, uite, tu ai ajuns la un nivel, ok, dacă tu vezi, și ei singuri mi argumentau, tate, eu din chitară mi-o fac pentru suflet. Eu gata, am ajuns până aici, eu am găsit altceva. L-am dat la pictură, l-am dat la Purple, la companie de design pe Cristian. Cristian, apropo, a ieșit în evidență cu prima lui afacere din 2000, când a avut 14 anișori, smartcourse.ro. Este un site din 20 că a făcut peste 24 de cursuri de învățare a Illustrator, Photoshop, Corel Draw, 3D Max și la început a început cu 3 cursuri care el le-a filmat cu vocea lui de copil și el s-a adresat la mine și a zis: tati, mami, nu mă iau în serios oamenii, ce fac? Și am zis că trebuie de angajat profesori contra cost care îți filmează cursul, dar tu le gestionezi cursurile astea, le procuri de la ei, le dai banul cât costă și tu le dai pe site. El 2 ani de zile a făcut afacerea dată prin platforma educațională internațională, am uitat cum se numește. E foarte renumită. Și a ajuns la profit? Și a ajuns la un profit și vreau să zic că Universitatea din San Francisco l-a luat, știți din ce considerent? Deci nu e destul că a avut peste 40 de gramote. Dar gramotele astea știți cum? Da, el le-a primit cu bună merit. Dar datorită faptul că în ultimul an, înainte de universitate, el a lăsat liber accesul la smartcourse.ro. Adică fiecare care a dorit să cunoască în limba română orice program de la început până la mediu, pentru că profesionist deja era altă etapă și alt cost, l-a dat liber și oamenii au avut acces, dar mai mult, adică copiii, cei care... Cristiana a participat la TEDx, unde a avut o tematică care a ales-o el. Tinerețea nu are scuză. Adică dacă ești tânăr, asta nu înseamnă că nu ai practică în viață. Asta înseamnă că dacă ai ambiție, prin ambiția asta vei ajunge acolo unde dorești tu. Îți trebuie doar timp și ambiție. Și Cristian așa a ajuns. Adică a ajuns acolo unde este acum. Libera alegere și susținere. Am înțeles, diversitate, am înțeles. Acum, da, diversitate. Întorcându-ne la noi
drumul ăsta nostru de la 4-500 la 5000, am avea nevoie de focusare cu delegarea, liniște sufletească și mai este ceva ce ar putea să ne împiedice? Sau și crezi că acum te ține încă? Mă ține acum așa un din lucru. martie până acum este un pic de timp. Da, am început lucrul ăsta să-l fac ca să înțeleg. Deci, în primul rând, lucrarea dată am făcut-o în 2018 la noi, la mine acasă și având 18 cumătri, să nu fie cu număr, și salutări tuturora, cumătrilor mei, au zis că Andrei, vreau și eu. Andrei, vreau și eu. Și eu dădeam un număr direct la lemnar. Dar cum ai ajuns anumele că l-așa produs? Păi zic, în 2018, la mine caloriferele, deci la intrare în apartament stă un calorifer, în față stă un calorifer. Și tu ca om artistic ai zis trebuie să le acoperi. Da, trebuie să le acoperi pentru că de unde te-ai inspirat? Deci m-am inspirat din mintea mea, că am zis că la mine tot în casă e îmbrăcat, slavă Domnului. Am covoare, am lustră, am tapet, am dulap. Ai văzut asta undeva? Nu, n-am văzut lucrul ăsta, am zis că trebuie să le acopăr. Eu știi ce făceam? Eu de fiecare dată puneam câte o lumânare, câte un brăduț, câte o grâleandă pe ea și tot le acopeream în stilul ăsta. Vara le puneam ce puneam, fiecare sărbătoare... Pe calorifere. Pe calorifere, da. Dar până a pune este, puneai brăduț și variante ca să le acoperi. Lângă o floare mare, așa. Da. Și până ai ajuns la astea. Acum, modelul ăsta de business la noi este prin tu faci parte de marketing, de promovare. Promovarea respectivă, deci marketingul tu l-ai făcut, clientul îți scrie mesaj să faci și vânzarea, mai departe tu dai asta la băieții care le produc, da? Este producere, și mai departe tu mergi și le instalezi. Sau le livrezi, că nu neapărat că e nevoie de instalare, pur și simplu omul a venit și a pus-o. Da. Corect? Da. Okay, dar... Eu mă strădui să le instalez personal pentru că, cum am zis, eu am nevoie de străluciul ochilor ca să văd, pentru că noi le aducem fiecărui client ambalate. Acest am nevoie de, vreau să-l acuș să ajungi la dânsul. La această idee compoziție. Tu, în principiu, acum vorbim despre ăștia 5.000 de euro. O să fie o chestie interesantă de făcut. Știi de acel QLP, da? Noi avem nevoie de cât e prețul mediu la per client acum. Nu prețul. Hai să spun, cecul mediu pe profit. Așa. De pe client, cam cât e acum. Dacă să iei 10 clienți, în medie cât îți rămâne de la fiecare dintre și per client? Deci eu m-am învățat încă din logistică. Eram printre primii când lucram nu la preț, dar la volum. La volum, adică la angro. Iată de ce, înainte de a face afacerea dată, eu am analizat piața și am aflat că produsul ăsta este foarte scump din două puncte de vedere. Primul punct de vedere, nu ți face simplu, să nu creadă lumea că l-ai dat la calculator, ți-a tăiat CNC-ul sau CPU în rusă, CNC în română și basta. Deci fiecare figurină asta este rost cu mâna, pentru că nu există aparat care roade, șlifuiește fiecare element. Pe lângă asta, 3 proceduri de vopsire pentru ca el să devină ideal. Cecul mediu care la noi? Deci cecul mediu ar fi de la fiecare panou în jur de 800-1200. Deci 1000 de lei. 1000 de lei. Da. Asta e... Și asta nu e profit. Da, și asta e venit. Nu poate fi venit. E ca asta cât costă? Asta costă acum la moment 6200 de lei. Ok, dar sunt altele mai ieftine. Da, dar se ne costă în jur la 4000. Apoi nu poate fi 1000 de lei venitul, profitul murdar. Ok. Da? Da, profitul murdar. Deci tu ai în felul următor. Pentru un calcul 1000 de lei. De fapt nu doar ții, dar la majoritatea, că noi avem aici provocarea asta când vorbim de cifre, hai să luăm altfel. Iată, în medie un client, săptămâna trecută ai avut un client? Da. Ok. Și el a comandat panouri. Câte panouri a comandat? Unul. Care ți-l aduce aminte? Unul. Avea un calorifer și pentru un calorifer. Da. Un client a comandat un client un calorifer. Caloriferul și ăla cât? Un panou. Un panou. Cât costă? Totul depinde de mărime. La ist client. La clientul ăsta a costat 3800 de lei. 3000 panou. Care a costat 3800 200 de euro. lei.
Acum, noi avem cecul mediu de vânzare, asta ar însemna că un client a comandat 3800, Așa. un al doilea client a comandat de 2 calorifere, Așa. în medie 1,3, 1,5, 1,2, 1,1. Și atât dacă noi luăm 3800 plus 3,200 plus 8,900, noi luăm cecul mediu din vânzări, deci cec mediu pe vânzare. Așa. Doar că eu de obicei aici întreb cecul mediu per profit, murdar chiar să fie, pentru că tu 5.000 de euro profit vrei să-i faci în vânzări. Corect. De asta noi aici avem cecurile mediu așa, dar e că ești din 3.800 ăștia, profitul murdar ar fi cât? Deci dacă el e 2.400 de lei sine costul, păi am 1.400 de lei aici. 1.400 de lei. Asta e vreo 70 de euro. Acum, la alții, dacă să-i luăm așa, la unii două, că în medie, cel mai multe cam clienți cu câte calorifere? De câte? 2, 3, 5, 1. Dat fiind faptul că sunt de la început de cale, doar câte 1 și am câte 5. Dar cel mai des 1. Dar vă spun de ce. 1 ca să mă vadă cine sunt și ce lucrare Asta au. ei așa vor. Așa de fiecare dată chiar să facem întâi 1 și pe urmă dacă ceva să mai facem și alte. Și a buhnit, a explodat, zic așa, comenzile după ce am participat la expoziția mobilieră Arena de la Arena. Cât ai plătit pentru expoziție? 500 euro. Ok. Ne întoarcem și la asta. Deci noi avem 1.400 de lei, asta și dacă majoritatea sunt tot așa, dar unii o leacă mai mult, noi punem 80 de euro, e cecul mediu de profit murdar. Profit murdar. Murdar, da. Acum, 80 de euro ăștia, foarte simplu dacă îi luăm, să dăm 5.000 să-i împărțim, dar 5.000, acum și o să înțelegi că de fapt nu sunt 5, că noi 5.000 vrem să punem în buzunar, dar o să mai adăugăm alte vânzări. Dar să luăm întâi așa, 5.000 de euro împărțit la 80, asta 62 de clienți, deși eu am nevoie aici, pentru ca să, 62 de clienți, ca să am 5.000 de euro murdar. Ca să am 62 de clienți, murdar profit, asta e pentru că noi aici n-am scos încă, aici e doar la producere, dar noi mai avem aici câteva aspecte importante. Primul este marketingul, al doilea este impozit, a treilea, nu știu, ai oficiu, ceva de genul, da? Da. Așa, oficiu. Și iată, acum dacă noi le mai adăugăm pe astea. Și mai este aici foarte important, este însăși lemnarul. Că nu sunt eu lemnarul. Înțeleg, dar tu din sine costul ăsta îi scoți deja, aici e banul curat. Da. Acum, la aceste costuri eu dacă aș mai pune încă minim vreo benzina, inclusiv, exact, da. Dacă aș pune 1.000 pe marketing, impozitul... Nu, dar nu puneți, eu chiar vă spun cât cheltui pe lună. Cât cheltui ei? Hai spunem cât cheltui ei. Deci pe lună, pe marketing? Da. 250-300 euro. Da, eu am pus aici reșind din 5.000 care vrem să-i facem, dar nu din... Și asta e, de asta așa am spus minimum. Impozitul încă vreo... 12%. 5, 700, 800 de euro. Oficiu... Oficiu 200 euro. 200? 200 de euro și benzina 500? Nu, 150. 200, da. Așa, noi mai avem aici încă 2000 și un pic. Hai să spunem 2300 de euro, 2300 de euro. Tu pe lângă profitul care vrei să-l pui în buzunar, că ăsta e profit care vrei să-l pui în buzunar, mai ai nevoie de 2300 de euro. Asta ar însemna că la noi aici murdarul din vânzări trebuie să fie nu 5000, dar 8000. Dar este corect că la toate cheltuielile să-mi bagă aici și salariul? Stai, am să ajungem. E foarte bună întrebarea ta. Și asta e majoritatea. Deci, cu părere de rău, majoritatea antreprenorilor nu-și fixează salariul ca angajat, pentru că el e proprietar de business și scoate tot pe dividende. Pe de o parte, asta este ok. Și cotează cum îți scot banii. Pe de altă parte, în secunda în care tu decizi să ieși din business, businessul tău, de fapt, nu mai este viabil. Pentru că el nu este autosustenabil, pentru că dacă tu te-ai ieșit cu totul și trebuie să achiți cuiva salariu, tu ca proprietar ești pe zero profit. Așa. Tu nu ai ce pune în buzunar ca dividend. Dar acum și revenim. Nouă aici ne trebuie, de fapt, ne-am uitat noi 7300, eu aș pune 8000 pentru că marketingul sigur o să te coste mai mult. Acum, noi avem 8000 de euro care vrem să-i scoatem. Ăștia 8000 înseamnă Q înmulțit la P,
revenim la formulă. Asta și 80 de euro la noi este cecul mediu, până și îl lăsăm așa, chiar dacă el ar putea să crească. Nouă ne trebuie, de fapt, aici 100 de clienți. Și atât toată matematica ta acum este despre matematică, pentru că știi vorba și dacă vrei să faci 5.000 de euro în viață, întâi fă 5.000 de euro în Excel. Și am o să vezi de ce. Noi avem aici provocarea numărul 1, știi care? Ca să generăm ăștia 100 de clienți. Adică pâlnea de obicei care noi o desenăm. Ea acum la tine în etape, e așa și arată. Nouă ne trebuie aici 100 de clienți care să ne chite ăștia 80 de euro să ne aducă. Ca să am 100 de clienți, și acum te întorci și leacă în matematica care tu deja sigur o ai. Când faci o vânzare, ca să ajungi la acel client, tu comunici de obicei prin, la unii te duci acasă să măsori, de la majoritate tu spuneai că ai direct pe mesaj. El îți trimite mărimile, tu în primul rând mesaje și convorbiri telefonice. Ca să le dăm aici e vânzarea, ca să ai vânzarea respectivă, ți trebuie să dai ofertă. Acum, din 10 oferte pe care tu le dai, când le dai, câte vânzări faci? 3. În mediu. În medie. Asta ar însemna că noi, ca să avem 100 de vânzări, noi trebuie să avem câte oferte date? 300. Eu sunt artist, eu nu sunt matematică. Nici eu, dar dacă din 10 sunt 3, asta ar însemna și tu aici ai nevoie de 100, tu din 10, 3, din 30 ai 10. Așa. Din 30, 10, din 30 și ceva. Așa. Atunci aici din vreo 400 plus minus, să ai 100. Așa. Cam așa are și. 1 la 4. Deci la tine din 3 oferte tu ai o vânzare. Da. Din 3 oferte, 3 jumate, 4. Noi aici avem nevoie de 400 de oferte. Asta ar însemna măsurări. El îți dă măsurarea acolo, ce mărime are. Și tu îi dai prețul și din 400 de oferte tu ai avea 100 de vânzări. Cu toate că în cantitate mare eu ți-aș recomanda să te orientezi nu la din 10-3. Pentru că la volume mare deja conversia de obicei scade. Așa. Asta ar însemna că eu aș pune așa o leacă mai pesimist, realist, aici vreo 500 de oferte. Așa trebuie. Luând în calcul 500 de oferte și 100 de vânzări, aici sunt două aspecte care minim mă interesează. Eu nici nu mă ridic mai sus. Poți mă ridic și acum și o scoborăm înapoi. Ca să faci 500 de oferte, tu aici trebuie să ai acele generarea de mesaje de comunicare, de mesaje. Pentru că unii numai o să te întrebi plus minus prețul, dar pe urmă o să dispară, nu o să duc până la capăt. Și cam din ăștia, când ajung la oferte, sunt cam câți? Jumătate? Da. Asta ar însemna că eu trebuie să am 1000 de mesaje. Dar odată ce mi-a dat mesaj, asta deja l-am aninat. Asta e bine. La aninat, da. Dar nu neapărat i-ai dat oferta până la cap. Mai sunt, o întrebat, o dispărut, nu toți răspund. Uite, fix aici vreau să intervin, că uite aici îmi trebuiește persoana care stă, bine, 24 manager de vânzări care să convertească mesajele, pentru că omul, clientul, odată ce a dat mesaj, deja el se interesează. Nu pur și simplu așa a dat întrebare. Da, că asta nu e straniu, și nu-i apă. Poate pentru noi, dar oamenii că dispar. Au venit și au dispărut. Acum și o să revenim la asta. Acum, ca să avem noi este 1000 de mesaje maxim, nouă ne trebuie aici să generăm conținut, generarea de conținut pe toate platformele și pe offline inclusiv. Expoziții, cărți de veste. Da, noi neapărat aici este o să le transmitem. Sigur că da. Acum, două aspecte importante pe care majoritatea le omit. Atunci când noi vorbim despre cifre, iată, de genul ăsta, mari și frumoasă, nouă ne scapă ceva. El ca cifră s-ar putea să fie posibil de generat. E posibil să generezi 1000 de vânzări, 100 de vânzări? Da, în principiu da. Întrebarea e, prima care ne apare. Asta se numește bottleneck-ul în business. Locul îngust. În oricare business există un loc îngust. Care ce reprezintă? Pâlnea asta care noi am desenat acolo, de fapt, iată așa, este o carte tare faină, o teorie TOC System se numește. TOC da. System. Teoria agrănicenie, foarte bună, de fapt, teorie care explică
că în oricare business există un loc îngust care frânează toate procesele, indiferent de cât de bun e produsul sau cât de multe putem noi să facem. În cazul tău, teoria asta privește sistemul ca pe o țavă. Pe aici se intră, pe aici și iese produsul final. Pe aici intră potențialul client, pe aici iese produsul final. Iată, noi avem aici promovarea, mai departe avem vânzările, mai departe avem măsurările, oferta, mai departe avem producerea și mai departe avem instalarea, apropo. Apoi, iată, tu în secunda asta, dacă te uiți la volume, eu vreau să instalez, că ăsta e produs final, să instalez pe lună 100 de panouri. 100 de clienți, nu de panouri. Noi am luat cecul mediu per client. 100 de clienți. Asta ar însemna că pe zi tu trebuie să mergi la 3 clienți pe zi la care să faci instalarea. Prima întrebare este, tu acum reușești? Acum, în contextul dat, cu resursele care le ai, să faci 3 instalări? Eu reușesc la 10, minim. Pe zi. Și vă spun de ce. Nu, stai, asta nu e important. 8 din 10 afaceri mor în primii ani de activitate. Unii n-au idei de business, alții se tem să facă primii pași în lansare. Sunt angajați care se tem să piardă siguranța salariului și sunt antreprenori care idei n-au, ci profit fac pe lună. Și sunt freelanceri și experți care lucrează aproape gratuit pentru că se tem să ceară un preț mai mare. Dacă te regăsești în ceea ce am spus mai sus, programul de mentorat este pentru tine. În ultimii 7 ani am avut peste 9.000 de consultații individuale și peste 600 de antreprenori i-am ajutat să-și lanseze sau dezvolte afacerea la profitul dorit. Un singur criteriu este nevoie pentru ca să fie în acest program de mentorat. Să-ți dorești să faci de la 1.000 la 5.000 de euro pe lună în 3-6 luni. Ce facem acolo? Ședințe individuale cu mine, ședințe de grup, timp de 3 luni de zile, sunt partenerul tău de business. Pornim de la a alege nișa de business împreună, până la a face toate procesele, partea de marketing, finanță, vânzări, angajări și management. Toate astea într-o comunitate care te ajută în fiecare zi să crești și să ajungi la rezultatul dorit. Astfel, eviți să faci investiții aiurea, să pierzi bani și timp și să ajungi la acele rezultate pe care ți le dorești într-un timp foarte scurt. Tot ce este necesar acum, sub acest material video, să accesezi link-ul, să completezi formularul de pe site, iar noi venim cu o programare pentru consultații 1 la 1 cu mine ca să înțeleg dacă te pot duce acolo unde îți dorești. Tu singur știi. A venit timpul să-ți realizezi visul și nu mai amâna asta pe o altă zi. Dacă tu reușești acum, asta e suficient. Acum următoarea întrebare. Producerea băieții ăștia care i-ai, reușesc să facă câte 3 clienți pe zi? Da, dar ca să înțelegeți, producerea nu că ai făcut-o și ai livrat-o. Ea durează până la 21 de zile. Să usucă, să faci, să dregi, dar în general, dacă se iei long term, pe zi, pentru 3 clienți îi reușesc să facă. Da. Minunat, aici tot n-avem locul îngust. Mai departe, măsurări oferte, acum tu reușești să faci atâtea? Da. Pe zi? Da. Știi câte? 500? 500 împărțit la 30 de zile, asta câte... Păi, vreau să vă spun metoda, de ce eu zic că pot face lucrul ăsta. Dați-mi faptul că panoul nostru este atât de simpatic și parcă la prima vedere e complicat, dar e, cum ai zis și tu, e simplu de instalat. Așa. Cu alte cuvinte, e simplu de luat mărimile. Cu alte cuvinte, eu am făcut o schemă în care, în formă de desen, în care omul care se interesează, eu îi arunc mesaj. Luați, vă rog, mărimile și nu mai este nevoie să mă duc la ciocana. Măsurările tu reușești să le faci acum? Da. 5-600 împărțit la 25-30 de zile, asta sunt câte un 25 de clienți pe zi, corect? 500 împărțit la... Deci măsurările nu le iau eu, dar le ia însăși clientul. Da, dar și asta iarăși comunicarea... Și asta e o comunicare superbă. 17 clienți pe zi, cu 17 clienți pe zi, tu ai comunicare. Da. Dar aici trebuie de ținut cont că nu e vorba doar despre acest moment de tu i-ai scris, el ți-a răspuns, ți-a dat datele și atât. Tu după și el îți dă datele, trebuie să le transmiți la băieți aici. Aici e altă proces. Aici deja am nevoie de om. El aici e nevoie de om. Pentru că tu aici să le dai mai departe, presupun. Omul, de fapt, nu aici. Asta e deja partea de ofertare. Există înainte de asta partea de vânzare. Așa. Asta e înregistrarea, iată, la vânzări și numesc eu vânzări. Asta e comentariile la toate rețelele sociale și mesajele în rețelele sociale care îți trec deja clientul în WhatsApp
sau Viber. Cine le face? Sau atât. Și iată acel vânzător e aici care tu îl cauți. Cine, cum se numește vânzător? Manager de vânzări. Nu e SMM-cic. Nu. Și e și un alt aspect important. Înaintea lui există, aici, hai să le pun dacă tot așa e. Dragi concetățeni, vă rog frumos, antreprenori, nu puneți în aceeași funcție vioristul și toboșariul. Eu pot spune altfel, nu știu cum. Da, corect ai spus. El nici nu-i viorist și toboșar, că ăștia sunt ambii muzicanți. Șoferul orchestrei cu toboșariul sau vioristul. Da. Ei au funcții diferite. Șoferul foarte clar știe dreapta, stânga, încolo, încoace. Da. Vioristul, ecaista la tine, vioristul toboșar este șofer. Este concret de aici până aici, te-a dus, de acolo până acolo, a dat, a transmis și atât. El, apropo, nici măcar, ăsta om, nici nu-i tare creativ. El lucrează după șabloane, după standarde, el face acele mesaje sau ce este de făcut și mai departe convertește lead-ul în WhatsApp mesaj pe care mai departe tu... Asta e manager de vânzări. Exact. Aici îți trebuie social media manager, care e creativ, care e prezent, dar pe lângă asta care îți duce rapoarte. Aici nu-i doar SMM, dar poate să fie și targetolog. Și cum nu înțeleg, manager de vânzări nu trebuie să fie artist? Nu, deloc. Încă o dată, dar ce face el? Ați слово совсем. E că îți răspund. El răspunde la toate comentariile care sunt sute, mii pe rețele sociale. Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Da, dar la mine 90% sunt din mesaje și în toate aplicații. Foarte bine. Păi și aici trebuie suflet. Nu trebuie suflet. Ok. Hai. Acum și o să explic de ce. Uite, social media managerul trebuie să-ți genereze acel conținut. Asta e, cum zic rușii, razный sklad ума. Ăștia sunt oameni care gândesc diferit și se comportă diferit. De obicei, când vrem să combinăm una cu alta, noi avem ori SMM-ul slab și vânzările mai bune, ori vânzările mai bune și SMM mai slab. Pentru că SMM și de obicei iubesc să facă acel conținut și să-l posteze, așa. Dar managerul de vânzări e un om mai tehnic, care pur și simplu, iată, e șablonul și îl răspunde. Mai departe de aici l-a luat pentru că managerul ăsta, managerul de vânzări, îți lucrează cu un instrument care se numește CRM, în care el în fiecare zi trebuie să introducă lead-urile respective de potențiali clienți, să-ți ducă statistică și aici știi de ce noi vrem să combinăm, dacă noi vrem să facem 5.000 de euro, asta nu e puțin structurat și automat. Oamenii care fac, care îi luăm noi pe poziții, fiecare dintre ei au instrumente cu care lucrează și targeturi de făcut. În mintea mea și a ta, acum e un fel de, el să răspundă la mesajul, și el în principiu acolo trebuie să facă postări și nu. Pe fiecare dintre ei, dacă se iei așa ca și listă, eu pot să-ți spun SMM și cu pe care tu l-ai luat. El, face plan de conținut. El face plan de conținut pentru Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, 3D9, grupuri pe Facebook, etc. El are mult de lucru, bun, nu Alexandru, de ăștia de bifă. Am înțeles, dar eu vreau să spun că ceea ce spui tu acum e ca în carte, instrucția, cum corect ar trebui să fie. Și dacă la mine să își faci treaba inclusiv și în comments, message, nu mai am nevoie de manager de vânzări, dacă el își face treaba. Și îți explic de ce, încă o dată, scuză. Deci eu îi dau materialul deja practic urgumat. Eu filmez într-așa fel că el practic bagă numai subtitrele și fonul cu muzică și basta. Gata, el nu mai are. Și eu atâtea am pe zi eu când nu sunt la măsurări, eu sunt în mașină și mă dau cu părerea... Cum se cheamă pagina ta să o găsesc? Lemn Art Decor. Sunt pe Instagram, pe Facebook și avem site. Și oamenii când se uită, deci SMM-cul primește de la mine materialul pentru postări, practic el ajustează culoarea, ajustează gângâitul meu și atât. Și faci postările. Și faci postările. Și pe lângă asta, el o bate în cap. Ca să nu o bată în cap, de aceeași sumă care, apropo, lumea nu știe, noi am angajat un SMM-cic, dar el atât i-a plăcut, și el este din București, este român, lui atât de mult i-a plăcut business-ul ăsta al meu artistic și el e un pic de artist, s-a băgat și cu capul, inclusiv în ăsta. Și el a zis că eu iau asupra mea și răspunsul la mesaje. Unde să introduc toate lead-urile?
Acum am făcut Sheet, Google Sheet, unde, așa am zis, ultimele 2 săptămâni, el e angajat doar de 2 săptămâni să facă un Google Sheet și toate mesajele care el le primește și dă răspuns să-mi scrie numele, familia și dacă este concret și este gata să facă achitări, pentru că noi începem lucrarea. Întâi faceți avansul și apoi noi începem lucrarea. Dar înainte de avans și lucrarea, noi întâi discutăm ce model. Noi în Instagram avem peste 100 de modele. Le facem individual din simplu motiv că calorifere la toți acasă sunt diferite. Mai sus, mai jos, mai lat, mai lung, chiar dacă ele sunt standarde. Da? Tu ne-ai ușurat cu munca, până și nu ți-ai ușurat-o ție. Dar o să te convingi de asta fix în 3 luni de zile. Și acum o să explic ce. De ce? Tu spui, la mine am un săvârșic bun. Problema știi care e acum? Și eu deodată ți-o leacă de Baba Vanga. Așa, da. Cel mai greu este atunci când tu găsești un angajat căruia îi spui, el e ca mine. Asta nu văd rău. Ia, hai. O să spun acolo Baba de Vanga. ce. În momentul în care eu mi angajez echipă, oameni, eu am nevoie de oameni care să facă lucrurile pe care eu nu știu să le fac. Dacă nu știu înseamnă că ele nu ne-au prezentat interes sau n-am nevoie să-mi prezint interes sau, altă chestie și mai importantă, nu-mi plac. În momentul în care eu găsesc un om care să facă lucrurile care nici nu-mi plac, întotdeauna o să fie tiorc. Ceva acolo. Când tu ai găsit un om artistic, toată experiența, majoritatea antreprenorilor trăiesc treaba asta. Și a găsit un angajat. Bun. Zice el bun. De ce? Pentru că la interviu stă în față cu un om care chivaet, care spune da, care spune și nu-mi place și eu de mult asta fac și uitați-vă, eu am mai făcut. Și tu vezi de fapt în față o oglindă. În oglindă când te vezi tu întotdeauna te place. Tu îl iei pentru că e ca tine, pentru că uite, respiră ca tine, practic e pe același entuziasm. Dintr-un cuvânt el înțelege toată propoziția. Doar că el nu te înlocuiește. El face același lucru care îl faci și tu doar îți extinzi aura ta prin trânsul. Creșterea business-ului să faci acolo și atunci când tu acoperi segmente care nu sunt acoperite de tine, dar ele sunt, în oricare business există pete negre sau suri, care deloc nu se văd sau care se văd, dar eu mă fac că nu le văd. Asta ar însemna, de asta mai întârziu o să mă ocup unde cash flow, până și el nu e important, eu la mine în carnet duc tot, pentru că acolo la mine nu e așa de multe cifre. Dar de ce? Eu nu că nu trebuie să fac acel cash flow, nu-mi place, nu vreau și întotdeauna găsesc scuze că nu am timp. Pentru asta ne trebuie să angajez un finansist, dacă să angajez finansist, știi ce o să întâmple? Eu acum îți spun experiență trecută, inclusiv de mine. Asta ar însemna să iau un interviu un om care o să uite la mine și o să uite ca la un prost. Nu eu în ochii lui, băi, tu ești sănătos la cap, tu așa business ai și tu n-ai cifre. Eu în 2013 abia, după ce avem 3 ani deja de business, cât de cât așa, cu bani, cu resurse, cu aparate și tot așa, eu abia în 2013 am început a aduce cifrele în cash flow. Pentru că așa la mine era, la noi ceva tot este acolo, mișcări. 9 din 10 antreprenori, inclusiv din cei care privesc acest material video, idei n-au și în cifrele lor. Da. Deci când zic idei n-au, asta ar însemna, la noi, Alexandru, nu știu, trebuie să sunt contabilă. Noi, în principiu, este. Eu, credite nu prea eu, adică tot ce eu în dezvoltare, dar cât trăiești? În schimb, sunt în движении. Da. Când spun acum treaba asta, de ce eu spun? O să fie momentul, acum e o perioadă absolut ok pentru tine. Deci noi toți trăim și trebuie să trăim treaba asta. Adică etapa în care copilul întâi merge pe târâș, pe urmă în genunchi, pe urmă ține de mărginuț și pe urmă merge pe picioarele lui, toți o trăiesc și antreprenorii la fel. O etapă pentru antreprenori este aia în care tu angajezi oameni de care să-ți placă, care să fie în entuziasm de tine ca antreprenor și ție asta la fel să-ți placă și care să fie mai degrabă oglinda noastră și o leacă mai slab decât noi. Deci asta e absolut ok ca etapă. Dar eu acum mă întorc la cifre. Mă interesează totuși 100 de vânzări pe lună. Când pe mine mă interesează 100 de vânzări pe lună, de azi, eu cu tine, acum sunt partener. Noi suntem 2 parteneri în business și schimbă jocul. Asta e teoretic?
evident, teoretic, dar tu aplici-o în practică și o să vezi. Noi suntem doi parteneri. Ne întoarcem acolo la organigramă. Este partenerul 1, partenerul 2. Vă recomand. Aici vă recomand, faceți jocul ăsta pentru voi azi. Și o să înțelegeți despre business mult mai multe. Voi sunteți investitor în business. Iată, când vrei să crești de la dista care sunt peste tot tăcele, vrei deja real să înțelegi, să faci banii mari. Dar de la 5.000 de euro, dacă să-i faci curat, deja asta se consideră bani mari. Nu, 1.000, 2.000, 3.000 faci așa cumva sub masă, dar tu ești proprietar de business. Noi suntem doi. Am o înțelegere, niște investiții sau nu știu, tu ai cu ideea, dar eu cu banii, dar în fine, noi suntem proprietari. Proprietarii ăștia își doresc, tu cât vrei din business ăsta să faci? 50. Nu, 50%, da, dar în bani. 5.000. Nu, hai să luăm că tu 5.000 în total vrei să faci. Total. Gen, noi vrem să facem la început câte 2.500 de euro. Dar ăsta e profitul. 2.500 de euro tu, 2.500 de euro eu. Eu spun, eu vreau 2.500 de euro. Tu ești director, mai departe tu ai managerul de marketing, este managerul de vânzări sau cine o să îndeplinească funcția. Sunt ăștia în departament de vânzări. Hai, departament de vânzări, marketing de vânzările. Aici este SMM-șicul, aici este targetologul sau nu, asta deja e altceva, aici este managerul de vânzări, aici este smecicul ăsta care e divizierul, da? Divizierul. Aici este producerea, unde sunt alți doi oameni acum, primul meșter, a doilea meșter sau brigadă. Mai departe este contabilul sau contabilitatea, pe outsource, pe intern, asta e deja altceva. Fiecare dintre ei au niște salarii, niște investiții pe care le faci la dânsii. Dar, deci am desenat cu treaba asta, directorul la noi tot are salariu. Da. Și e altă persoană, da? Alta sau tu, dar nu contează, e de fapt important altceva. Și aici tu ești acum de vizier, tu ești acum de asta și tu mai ești acum încă, mai ai o funcție aici. Livratorul, curierul, instalatorul. Livrări, instalări. Da. Da? Și tu ești acum aici și aici. Tu îndeplinești funcția de director. Da, pentru asta trebuie să ai salariu. Salariul tău aici e de, mă îndoiesc că o să găsești director pe piață cu mai puțin de vreo 1.000 de euro, minim. Asta ar însemna că tu ai aici 20.000 de lei pe care o să iei. Și aici ca instalator, livrator, dacă se combină funcțiile, poți să o punem încă 10.000 de lei. Ca de vizier, un 5-7 mii de lei ca salariu, cumulativ tu o să ai vreo 35 de mii, pe urmă este managerul de vânzări care are salariul SMM și care are salariul la băieții ăștia cât le plătești, dar ăsta e pe sine cost pentru că ăsta e pe outsource serviciu și poți să le scoți deodată cât ți rămâne profit curat. Contabilul cât îl plătești și după ce să iau toate costurile astea, rămâne profitul curat care noi îl împărțim 50 la 50. Ok. După asta. Știi ce am desenat schema asta? Zilele trecute, vineri, a fost un domn la consultații cu un business mare. El de 30 de ani face business-ul ăsta. Sisteme de saune, chestii de genul ăsta. Și eu spun, m-am despărțit cu mulți parteneri, cu mai mulți parteneri, pentru că, Alexandru, ei nu se implică în business. Tot trebuie să fac eu. Greșeala numărul 1 este că oamenii confundă responsabilitățile și funcțiile proprietarilor fondatori cu funcțiile directorului sau oricare altă funcție de jos. Pentru că acolo, ca proprietar, faptul că noi am avut o înțelegere la început, că eu vin cu banii, tu cu ideea și gata, eu ți-am dat 7.000 de euro pentru ce ai avut, dacă tu n-ai avut minte singur să faci și ți-o trebuie 7.000 a mei, și tu ai venit cu ideea, noi ne-am făcut parteneri jumate la jumate, gata, eu toată viața am dreptul să pretind la jumătate din profit din acest business. Până când nu-ți vând cota parte. Sau până ne vinzi tu. Dar tu, pentru că faci alte funcții, că el ți era supărat, eu tătă ziua lucrez, trag pe mine tot business-ul ăsta, tu pentru că tragi business-ul ăsta, pentru asta e salariu. Salariul de director, salariul de livrator, salariul de... Nu-ți place, nu vrei să lucrezi, angajăm pe cineva și rămânem amândoi ca fondatori. Nu faci nici tu, nici eu. Dar în schimb, la sfârșit, dacă rămâne ceva profit, înseamnă că împărțim în doi. Spun asta acum pentru că 5.000 de euro pe care noi vrem să-i facem acolo, la 2 sau la 1, nu contează, tu poți să-i privești acum cu totul altceva. Viabilitatea business-ului tău reală
E că tu vrei, știi de ce toată treaba asta ți-o desenez? Pentru că eu urmăresc în cuvintele pe care le spun antreprenorii aici și aici mă interesează. E că liniștea ta sufletească. Oi, bravo că ai dat foaia asta. Liniștea ta sufletească vine doar în momentul în care tu nu ești, era zic un mat acum, în lucru toată ziua. Tu să vrei pur și simplu, tu ai pază și șepte acum și 50, tu vrei de acum stai acum și peste vreo câțiva ani cu nepoții, îți iei soție, umbli cu excursii pe lume. Tu n-ai să vrei să alergi în fiecare zi cu business-ul respectiv. Dar există un minus. Cu fiecare zi necesitățile rămân la fel, dar energie e mai puțină. Da. Și în momentul ăsta, dacă tu acum nu construiești business-ul ăsta ca model autonom, atunci foarte mare probabilitate că peste 2-3 ani, dar e și așa e mare la tine, apropo, și ăsta e un minus pe care trebuie să-l urmărești. Altfel spus, tu trebuie de pe acum, în tot ce facem noi, să nu vezi partea creativă a business-ului. Pentru că există un mare risc, cred că și aici spus tu un alt aspect tare important, focusarea la tine din firea ta artistică, să facă ca tu peste vreo câteva luni sau dacă un an, poate maxim 2, să te plictisești. Alexandru, deja sunt, dar nu-i vorba de plictiseală. Vorba e că lucrarea asta foarte mult îmi place. Problema este că îmi trebuie 500 ca să fac 5000 în panouri decorative, dar aș putea face 3 vânzări ca să am 15.000. Spune-mi, te rog, care afacere ne-ar aduce 3 vânzări 15.000 în Republica Moldova? Imobiliarele. Bravo! Asta! Case, vânzare. Acum, asta și ideea. Eu am o energie acum la moment superbă. Vârsta de 47 de ani, asta nu-i sfârșitul tinereței. Eu mă simt ca mulți alți care au vârsta asta. Dar eu mă epuizez cu efortul meu, cu energia mea, cu ăsta 500 de clienți, am vrut să spun o prostie, și să fac 5.000 de lei, când eu aș putea face 3 vânzări cu 15.000 de lei și e același artistism. Să vin să arăt case, să... Pe care? Că m-am băgat în frumusața asta. Bine, am o istorie aici. Lemnarul cu care eu lucrez vrea să plece din țară. S-a divorțat și a zis că Andrei, eu plec din țară. Și să conectat la tine salvatorul. Dar eu eram tot în căutare de lucru, pentru că în februarie, deci în decembrie am lăsat lucru care ți-am zis cu importul gazului și eu eram în lucru, dar vreau ceva creativ, ceva așa ca să doar să desenez și să-mi vină banii. Sau și inclusiv să fiu social, adică să umblu cu lumea, să fiu îmbrăcat cât uși de cât, că m-am săturat să umblu că eu am și agricultură, apropo, ca afacere. Și ce înseamnă asta? Da, ne așezăm, că m-am aprins. Deci părinții mi-au juruit pământ și au zis că poftim, dragul meu, 4 hectare de pământ în Ialoveni. Și faci cu... Numai nu te băga în agricultură. Asta ca și cum ți-ar da o sapă și o sapă, dar numai nu sapa cu dânsa. E logic că eu trebuie sapa asta să nu iau eu în mână și să o proședez, să o deleghez. Deci eu am pus, din 2019 am 4 hectare de cireșe italiene. Și nu-mi pare rău deloc, nu-mi pare rău deloc, dar sunt 7 ani de când tot doar investiție și anul ăsta trebuia să fie roadă, dar un pic înghețat, dar la anul sper că o să fie mai bine. Și noi toți, agricultorii, sunt doar cu speranța și cu bojica. Ei, și un pic de tehnologie. Și iată de ce eu, lucrând pe dealuri, sunt într-un fel îmbrăcat și mă trezesc la idee că am finisat universitate, Colegiul Ștefaniaga, business, nu știu ce, nu știu cum, oricum, băi, vreau să fiu un pic altfel. Nu zic că asta e rău. Eu când trebuie mă îmbrac în haine specializate de agricultor, dar vreau totuși mai des, nu pentru asta trăiesc eu pe pământul ăsta, ca să fiu acolo. Știi, la începutul emisiunii spuneam la mulți participanți, la cei care privesc aici, că de fapt insight-urile adevărate vin pe parcurs, mai ales după ce se începe a deschide problema și toate aceste nuanțe. Întrebarea acum, dar de ce nu te-ai dus imobiliare? Îți spun de ce. Pentru că sunt unicul în Republica Moldova cu așa idei. Și îți spun de ce. Cineva o să-mi replice.
Andrei, câte companii avem de mobile producători mult mai cu istorie. Întrebarea mea de ce și răspunsul tău pentru că sunt unicul, asta e un fel de ce afară plouă pentru că e marți. Nu, am găsit, nu. Am găsit o nișă care mi se pare interesantă și tot o țin așa, că e interesantă. Doar că nu aduci banul care trebuie. Bun. Și uite, fac altfel. Nu mă bag în imobiliare. Eu vreau ca afacerea asta să o fac la nivel mega super în Republica Moldova și în România, pentru că nu există focusare, business de așa tip focusat. Toți fac mobilier și inclusiv fac și așa ceva. Dar nu fac numai de astea. Noi facem numai așa. Noi suntem focusați. Și eu vreau ca ceea ce mi-ai descris, eu lucrurile astea le știam, dar tu acum încă o dată mi le-ai hașurat. Că tu ai nevoie de personal și să nu fie jale să angajez un SMM-șic, un manager de pe vânzări și inclusiv și un instalator. Unica frica mea este că, sau nu frica mea, eu instalatorul aș fi vrut ca să-l găsesc pe acela care să poată, eu am avut foarte multe cazuri când am venit cu o carcasă și dumnealor în același moment mi-au acomodat încă 3. Am mai avut, deci asta vreau instalator, vânzător care să fie mai bun decât tine, etc. Da, ceva de tipul ăsta. Am o veste proastă. Tu nu-ți poți dezvolta business-ul ăsta la nivelul ăsta. Păi eu îl fac partener pe vânzător. Nici îi dau 30% din cum fac majoritatea. Și asta e și mai mare greșeală. Nu, dar tu vezi, eu vreau, tu care ai trecut prin mii de... Da. Tu vezi istorie, posibilitatea și sorți de izbândă la afacerea asta. Că din punct de vedere tehnic, eu să-ți explic. Aha. Din punct de vedere tehnic, cu siguranță există oameni care au calorifere încă, dar majoritatea totuși trec acum pe puderile calde de care spuneai tu. N-ai dreptate. Stai. Okay. Majoritatea trec tot ce e nou. Dacă treci pe mai puține calorifere. Da. Okay. Deci piața nu e în creștere acum de potențialii tăi clienți. Ei sunt deja. Ei nu e o piață în extindere. Ei sunt. Sunt așa vechi, sunt așa care poate noi, dar își pun pentru că vor ceva mai rustic și mustic și nu contează. Dar nu-i despre asta acum, nici măcar nu-i despre piață. Okay. Eu acum analizez profilul antreprenorului. Iar profilul antreprenorului legat de așteptările față de business-ul pe care el vrea să-l facă, o leacă nu spup. Pentru că tu ești firea artistică, eu o să spun când și dacă business-ul ăsta o să fie posibil să-l crești la nivelul la care vrei tu. Dar eu ți-i spun, da, ok. Moldova, România, etc. Cu o singură condiție. Nu, eu nu zbor în cosmos. Nu, dar eu nici nu am spus că zbor. Cu o singură condiție. Ia spune. Aici nu ești tu. Ok. E simplu, doar o să găsesc persoană. Dar nu-i să o găsești. Fac un anunț. Întreb o persoană creativă și să aibă același... deja ai greșit. Nu? Dau cadou acest... Deja ai greșit. Hai spune doar. Tu ai spus, și adu-ți aminte cuvintele mele la start. Tu cauți oameni creativi ca tine. Da. Business-ul mic se construiește pe oameni creativi, noi, familii, mâncăm în aceeași treu, că noi suntem bravo, ne avem ca frații, chestii de genul dat. Dar asta e la micro-business. Business-ul mare se construiește pe sisteme, procese și angajări. Da. Tu zici da, dar de fapt în capul tău e altceva decât în capul meu acum. Asta nu e nici ghin, nici rău, e o chestie normală. Când spun asta, tu ca proprietar care ai o viziune de creație, de uitați cum o să fie, de design, de extindere poate, asta o faci tu ca proprietar. Aici ți-i trebuie un om care are zero creativitate, pentru că cu dânsa vii tu, dar el vine cu cifre, pâlnii, conversii, angajări, extindere. Să vină un tehnic. Exact. Dar el nici nu e tehnic, el e manager. Numai ce m-am întâlnit cu Roman Burlaca. Așa. El e, uite, ca gen, el e artist, așa? Roman e businessman.
Blin, dar el a început de la artist? Roman e businessman. El a început de la artist? Nu. Dar el ce-a fost? Și Roman a cântat vreodată pe un orchestră sau și? Nu, păi el e din start e pictor, e filmat, nu știu, poate să-l invităm. Exact. Așa. Nu, aici Și el ce-a făcut? El a angajat. Stai așa. Și uite ce are. Da, aici se confundă, Roman, salut, se confundă lucrurile. Orice om are aspectul antreprenorial și aspectul artistic. Ok. Roman are, el nu e artist în si, el vede cum din ceva se poate de făcut, inclusiv filmurile care le faci și producția, etc., etc. Da. Dar când e că tu spui că tot ce-a făcut, asta e pentru că are aspectele și sunt mulți antreprenori de genul, ca Mirzan. Așa. Da? El vede și extinde business-ul, el e specialistul și extinde business-ul. Sunt afaceri în Republica Moldova în care omul care pricepe în ceva vede mult mai departe, dar știe cum să organizeze procesele, să angajeze oameni și să focusează pe asta, fără să scoată în ideal produsul lui. Datorită ție. Asta ar trebui noi să o cunoaștem. Noi asta acum încercăm să scoatem în față, să pun lumină pe asta. Pentru ca să fie clar de ce astăzi eu m-aș gândi, că e în locul tău, dacă eu vreau să continui cu asta sau cu imobiliarele. Plăcerea mea aduce și vânzările de imobiliare, de mașini. Dar ca să nu înțeleagă oamenii că eu vreau să scăcesc. Să scăcesc, pentru că eu business-ul ăsta oricum. Dar de ce noi să scăci? Nu, pentru aici că... e un alt aspect. Care e problema să scăcesc? Știu că de multe ori spui că mai bine că ai avut situația asta când ai adus pe talkerul acela de milioane și dacă te opreai la timp pierdeai doar 15.000, dar ai pierdut 150. Dar în fiecare zi sunt antreprenori care spun: Alexandru, eu nu pot. Tot vineri dimineață, prima consultație am avut-o cu un agricultor. În 2021 a fost prima dată la consultații, eu. Eu am în cermie imediat, când discut, scriu acolo toată dialogul și l-am avut cu dânsul. În 2023, el chiar a venit. Și eu acolo am notat că i-am sugerat să iasă din afacere. Din agricultura așa care el era. De ce a făcut el? El acolo a venit ca să spună: Alexandru, eu nu știu ce fac. Eu sunt burnout. Eu nu mai pot. El avea două variante, ori burnout cum acum, ori să crească. Nu. Acolo, deci, e agricultură. Deci eu încă și despre legume și ghiși ce? Avem 15 hectare de legume. Imposibil de concurat cu importul. Tu cu ce l-ai ajutat? Eu acum? Da. Cu nic. Și îți spun de ce. De ce? Îți spun, pentru că discuția noastră a fost... Berbec, mă scuze de expresie. Berbec în sensul că s-o fi că eu burnout, dar agricultură vreau să fac. Eu spun o chestie, dacă sunt aici în cei care priviți agricultori, spuneți-mi dacă nu e așa. Sunt. Narcoman. 8 din 10 afaceri mor în primii ani de activitate. Unii n-au idei de business, alții se tem să facă primii pași în lansare. Sunt angajați care se tem să piardă siguranța salariului și sunt antreprenori care idei n-au, ci profit fac pe lună. Și sunt freelanceri și experți care lucrează aproape gratuit pentru că se tem să ceară un preț mai mare. Dacă te regăsești în ceea ce am spus mai sus, programul de mentorat este pentru tine. În ultimii 7 ani am avut peste 9.000 de consultații individuale și peste 600 de antreprenori i-am ajutat să-și lanseze sau dezvolte afacerea la profitul dorit. Un singur criteriu este nevoie pentru ca să fie în acest program de mentorat. Să-ți dorești să faci de la 1.000 la 5.000 de euro pe lună în 3-6 luni. Ce facem acolo? Ședințe individuale cu mine, ședințe de grup, timp de 3 luni de zile, sunt partenerul tău de business. Pornim de la a alege nișa de business împreună până la a face toate procesele, partea de marketing, finanță, vânzări, angajări și management. Toate astea într-o comunitate care te ajută în fiecare zi să crești și să ajungi la rezultatul dorit. Astfel, eviți să faci investiții aiurea, să pierzi bani și timp și să ajungi la acele rezultate pe care ți le dorești într-un timp foarte scurt. Tot ce este necesar acum, sub acest material video, să accesezi link-ul, să completezi formularul de pe site, iar noi venim cu o programare pentru consultații 1 la 1 cu mine ca să înțeleg dacă te pot duce acolo unde îți dorești. Tu singur știi. A venit timpul să-ți realizezi visul și nu mai amâna asta pe o altă zi. Blin, deci, oamenii tu care sunt în fi mâncat agricultură, în cazul ăsta, dacă ești toți... Eu sunt cu toată aprecierea pentru dânși. Eu sunt cu toată aprecierea pentru toți oamenii care fac ceva,
în detrimentul lor și a familiei lor. Știi de ce? Pentru că dacă ei n-ar fi făcut asta și ar fi fost atât de fără scrupule ca mine și ca alți antreprenori de ăștia care se uită numai la bani, atunci noi n-am fi avut azi, practic, o bună parte din produse sau servicii cu prețurile pe care le avem. Eu acum nu spun nici de bine, nici de rău. Eu aici, în poziția în care sunt, eu sunt avocatul lui ca antreprenor, mai degrabă din jurnal lui, dar a familiei lui, și de care s-o zăiebit de tațul care în fiecare zi. Și nu-i dai instrumente de... Da, eu asta am încercat să fac. Nu, tu i-ai spus că i-ai spus nahrin închide. Asta nu-i ții un sclad unde i-ai pus lăcata și gata, e închis. Tu dai seama că ești 6 ani de zile. Explicația la toți așa, ieși. Eu acum încă o dată spun, eu, Doamne ferește, nu-s pentru ca să se închidă ei. Pentru că dacă ei se închid, dacă tu te închizi cireșele, eu n-am să le mănânc de aici proaspete. Tu nu-ți închipă și ochii au oamenii când cumpără cireașa mea. Ei, ba nu, eu închipă că eu tot le cumpăr și eu sunt toată aprecierea pentru voi. Eu pe de altă parte mă întreb, dar familia lui, tu înțelegi că el are, el are pământurile 15 hectare de legume, el anul ăsta e pe minus, un an de zile lucrat, el e cu credit, familia lui acasă, din banii soției trăiește. Strașnic. Pentru că mujicul are legume și fructe pe care magazinele nu le iau pentru că din Turcia, Polonia sau din altă parte, ele sunt mai ieftine an. Nu, el, pur și simplu, având 15 hectare, trebuie să treacă de la creșterea legumelor în alt. El are cereale și mai mult, 50 de hectare. Câinipă, dragul meu, câinipă. Acum noi nu despre asta vorbim, e despre altceva. Că atunci când vine un om din categoria asta, e că tu spui, deși nu-i schimbi, la mulți le stă sufletul în ceva așa de tare, încât ei au... Știi, există o teorie în psihologie foarte faină și agricultura, apropo, cu asta e. Mulți spun că eu sunt dedicat, fac griji de hrăni, săbace. E despre că, apropo, și în relațiile interpersonale asta funcționează. Noi ținem la cei în care am investit cel mai mult. Timp, resurse și energie. Exact același lucru și cu business-ul. Oamenii când încep a investi și investesc tot mai mult și mai mult, ales în agricultură, ei deja nu se pot dispărți pentru că în fiecare secundă ulterior el îi dar pe atâta timp deja am băgat, dar pe atâta energie am băgat, dar pe atâtea nopți. Eu nu ne-am văzut copiii noaptea pentru că am dat aici și cum acum s-o las. Exact. Știi care e faza? Noi am avut apropo așa experiență. Când agricultorul cu aproape 200 de hectare de pământ, cu tractoare, cu combine-uri, cu chestii de genul ăsta, o ieșit în cash. După o ieșit în cash. Nu tot pământul era lui, era și pământ în arendă, erau și a lui, erau tractoare în chirii și combine-uri. Nu în chirii, Doamne. Vlad Filață și. Da, și 200 nu așa de mult. Vlad Filată, el, da. Nu? O ieșit în cash, asta ar însemna că după ce au vândut tot și au avut și au închis credite, variante, și la vreo până 300.000 de euro. Da, știu. Dar 300.000 de euro să-ți aducă și 3%. Nu, pe an, hai să luăm așa, un 10% pe an, asta sunt 30.000. 30.000 asta 2000 ceva de euro, fără un pai să nici. Și plus încă ai și pensie. Exact. Pasiv venit. Da. El banii ăștia nu i-au văzut până atunci, nu i-au văzut, pentru că în fiecare an mai trebuie ceva. Problema că ce vârstă are el când persoana respectivă? Nu știu, cred că în jur la 50 plus minus. E super, atunci la vârsta asta, având așa bani, el își trăiește viața deja super. Când zic că o ieșit în cash, asta e pentru că noi tot după câțiva ani de zile de eu m-am săturat așa, de aia așa, i-am spus, la tine acum business-ul ori trebuie să fii foarte performant în agricultură ca tu să poți să găsești, să influențezi asupra tuturor aspectelor, inclusiv Dumnezeu, pogodă, parteneriat și tot așa, ori să ieși. Eu nu spun că nu sunt băieți care au livez cu creștere de asta intensivă, care dintr-o livadă de câteva hectare de prăsadă face câte un 50-70.000 de euro pe an și atunci el banii ăștia e împărțit pe lună plus minus și are un pasiv, că după 7 ani de zile, 10 ani, are un pasiv de câte un 5.000 de euro pe lună. Dar pentru asta investiția inițială, pentru asta răbdare, pentru asta... Și 24 din 24. Și încă 24 nu, el are implicare... Până la. Până la. Ok. Toată discuția asta la noi, acum ar trebui să ducă într-un singur punct. Ca să înțelegem dacă prezența noastră aici, în business-ul ăsta, este pentru că sufletul meu nu poate să se despartă de dânsa, sau pentru rezultat. Și acum eu te-aș întreba pe tine, în a tăi 47 de ani, azi,
Noi căutăm. Să nu fii cu număr. Să nu fii cu număr, da. Să înțeleg, eu am nevoie astăzi, întâi, de resursă sau de pace. Sau de, plăcere din ocupație. Că evident oricine spune, băi, eu vreau cumva combinat. Spate. Dar prima, azi pentru tine, și mai important. Mulțumim Domnului că am casă, am masă, am părinți, am copii, am soție și am chiar și mașină bună și mie mai mult plăcere îmi trebuie, dar nu cu mari bătăi de cap. Dar să mi-aduc și bani. Plăcerea și spate, eu știu că tu ai plăcerea pentru tine este acum numărul 1. Bun. Da. Acum 2. Totuși, dacă este pe numărul 1, pe poziția numărul 2 sunt banii, întrebarea este, care este minimum planca sub care dacă am căzut, înseamnă că la noi începe stresul. Păi eu deja sunt în stres acum pentru că investiții sunt stânga și în dreapta. Care e minimum planca? Ca bani? Da. Minimum planca. La cei ce ne-am deprins noi cu familia să trăim, păi zic minimum ar fi 5.000 euro. Păi zic de ce vreau 5.000 euro. Nu vreau. De la 5 în sus. Nu, aici se confundă tare des. Pe mine mă interesează acum, pentru că dacă atâta timp cât la tine plăcerea este primordială. Așa. Eu îți spun din start, toți antreprenorii pe care îi cunosc, dar eu, slava Domnului, sunt mulți, în afară de cei care vin în fiecare zi la consultații, ca oameni, sunt din acea piramidă de care noi ne-am obișnuit, apoi cred că nu s-a schimbat nimic, e că e și 80% care n-au nic, cu ei pur și simplu lucrează de azi pentru ca pe 31 să aibă achitat toate facturile și cam atât. Sunt vreo 17% care sunt cu și mi-ar place să fiu pe cont propriu și inventează freelance, lucrează top management în companie și tot așa, și sunt 3% maxim care sunt jucători, care sunt mari în sensul ca viziune, care sunt nebuni, care fac și învârtesc și la dâns și viața, business-ul și antreprenoriatul sau angajarea este joc. El era întâi casier, pe urmă a devenit șef de direcție, pe urmă a devenit director de filială, pe urmă l-a luat în board, pe urmă s-a devenit... Caroci. Și eu unii sunt aici. Undeva aici. Ei, slavă Domnului că m-ai băgat în seamă. Nu, dar nu e despre băgat în seamă. E despre, știi cum, și asta e o chestie schimbătoare, acum și o să înțelegi de ce. Când te întreb aici care e planca minimum, asta e că acum pentru tine oricum plăcerea e prioritară. Ok, da. Poate fi în felul tău de a fi. E că eu sunt o fire artistic, e că mi-mi place să trăiesc pentru mine. E că eu n-am de astea, să mă rup, să fac, pentru că antreprenorii la fel ca antreprenorii care creează. Nu, dar mie îmi place să mă dedic, nu că plăcerea pentru mine. Hai, spun, dar oricum, există partea creativă, da? Și este partea și asta e important. E că și o să-ți arăt. Scheltui cu mine toate foile. Da, nu e problemă. Există oamenii produs și oamenii vânzare. Omul produs, ăsta e cel care e că băi, nu înțelegi, aici e istorie, aici e suflet, aici e omul ăla care nu s-a dus peste hotare și a rămas acasă, aici e manicurista care spune, dar nimeni nu face în piață ca mine, aici eu dacă își angajez pe cineva, pe el trebuie să fie mai bun ca mine, dar ei nu există, aici e instalatorul aici e tehnicul care el mai ghini ca dânsul, ăștia sunt oamenii produs. Așa. Ei șlefuiesc până la maxim acel produs și e foarte greu să delegi cuiva. E că tu de 3 ore ai spus azi, vânzător, el trebuie să și ia ca eu, dacă e mai bun decât mine, dacă nu, dar eu nu sunt. Instalatorul trebuie să și unul mai bun ca mine, că el când se duce acolo plus 3 vânzări la client, dar dacă e nu ca mine, ca tine n-as și te asigur, tu ești cel mai bun. Nu, iluzia și opțiune. Omul vânzare e cel care el nici poate să aibă produsul respectiv, dar deja vinde ceva. Ei sunt comerșii, da? De acolo luată, intermedierea, aici sunt cei care organizează repede echipele, care strâng echipele. Pentru ăștia, cifra de obicei e mai importantă și ei doar să gândesc
și procesul trebuie, Pofic și oameni și trebuie. bani Exact. Și el poate schimbi și nișele de 3 ori. Da, El poate să organizeze 3 business-uri paralele care să-i genereze lui. Unul acolo are o echipă director și care îi face, organizează toate aspectele. A doilea, a treilea. Oamenii ăștia mai des sunt care având în cifre și pentru dânsii gonca, întreștere respectivă, mai e cumva de genul. Întâi și-au făcut prima lui 1000 de euro. Da. Pe urmă au ajuns la 3000, pe urmă au ajuns la 5000, pe urmă deja familia lui cu 10.000 de euro lucrează, trăiește bine, mersi. Toate necesitățile, baza este asigurată, dar el nu se oprește. La dânsul peste un an de zile el face deja câte 20.000, dar din 20.000 de euro pe lună trăiește cu 10, el și aici a început dar numai a el reinvesti. știe cum face banul ăsta. Nu, ei nu fac, ți-aș spune că nu fac greu. Asta e faza, că la pe dânsul deja îi duci capul ca ei să facă scheme și machinații, în sens că движение mult. Ei oameni networking acolo băgat, deci o scos, ei cu riscuri mult mai multe, dar sunt mult mai... Ok, discoasă-mă, te rog, acum pe mine. Ce facem? Păi, deși ți-am arătat asta, pentru că acum tu ești aici. Tu ești cu sufletul, tu ești pentru plăcere. Pentru că s-a început de cale? Nu, pentru că așa e firea ta de a fi artistică. Mai mult decât atât, când am spus aici că e planca minim, e de fapt, tu ai spus vreau 5. Dar există un minim necesar pentru familia voastră acum și el nu e 5. El e 1000, 1000 jumate, poate. Mai este soția și tu și așa, copiii de acum. Ca să mă simt confortabil, am spus de suma de 5.000 euro. Dar de fapt baza, cât e? Minimum necesar. E că dacă mai jos decât atât, de acum, Și este o altă aspect care important. Că ăsta nu e venitul tău unic. Tu mai ai niște surse de venit pasive, care îți dau zona de confort în business ca să nu rugi din dar la mine soția și părinții așa și îmi spun, Andrei, tu ai, de la Cireș un pic ai vândut, chiriela acela ai mai luat ceva, am un depozit care mai aduce niște bănuți. Ce te rup tu, plin 24 din 24, parcă... De aceea că tu ai două aspecte în ecuație la tine. Tu ești omul produs? Așa. Și tu ai nevoie de atenție. Apreciere, cred eu. Exact, atenție. Adică, atenție. Vreau să fiu apreciat. Exact. Și cum prin asta tu poți să te evidențiezi ca fiind unic pe piață, tu ai acea atenție, de asta ești gata să lucrezi aproape gratuit și mult, dar în schimb cu mulți o să interacționezi. Plus ești un produs care îți place, uite, dar voi nu înțelegeți, noi de prima dată când ne-am cunoscut, tu de câte ori ne-ai arătat, dar tu ai văzut, dar tu ai văzut, dar tu ai... Pentru că oamenii spună vai și de fain. Și că astea două aspecte pentru tine sunt mai importante decât aista. Da. Și atunci, noi aici, cu părere de rău, ca și mulți alți antreprenori care fac asta din plăcere plus necesitatea de atenție, compensăm acea dorință de a primi atenția prin lipsa banilor. Compensăm atenția dând, în schimb, banii. Că tu îi dai și nu câștigi, dai. Da. Undeva ceva acolo este. Psihosomaștia cu să uite și spun tac, și ai vrut să spui și n-ai spus. Și iată, și din cauza asta am început atunci, da? Cineva mă vorbește. La tine a fost acolo ceva de... Lăsând filozofia deoparte? Da. A mea. Cu toate că ești aproape deloc filozofie. Consider foarte important să răspunzi la câteva întrebări și asta o să-ți ușureze viața, să înțelegi, deși tu nu te ocupi cu imobiliarele, dar te joci aici. Dar tu mă vezi în imobiliare? Dar nu eu trebuie să te văd. Și iarăși aici vezi că e necesitatea aceea de, dar tu mă vezi aici? Tu mă faci acolo? Nu e despre cum te văd eu. E despre ce vrei tu. Acel ce vrei tu ține de necesități. Și eu aș spune, cred că, simplu. Scop pe sumă și termen. Scop pe sumă, asta înseamnă, iată, noi vorbim de 5.000, da? Îl punem într-un termen de 6 luni. Ca să nu ne așteptăm acele 6 luni, noi ne punem scop de sumă de 3 luni, care o să fie, de exemplu, 2 jumate, hai să fie așa, da? Și atât de azi, în 2 luni jumate,
în 3 luni, tu trebuie să ajungi la acei 2.000-2.500 de euro profit. Ca să înțelegi că nișa respectivă are acest potențial și că tu reușești să faci toate aceste procese, să le pui la punct și să le realizezi, cu tine, fără tine, să mămși cu și ăla să vezi cât e de bun, vânzătorul și ăla, băieții reușesc să le producă, tu reușești să le instalezi. Atunci când există un target clar și un termen clar, ți-e clar dacă business-ul ăsta merită atenția ta sau nu. Îți dau răspuns la întrebarea asta. La mine roata s-a pornit. Primul imbol și participați toți la podcasturi, la freelanceri care vă targetează, vă laudă în stânga și în dreapta și vă arată, inclusiv și la expoziții. Eu am participat deja la câteva expoziții, dintre care este Arena Chișinău, am participat la Hramul Ialoveni, am participat la Hramul din Costești. Deci ideea este că am încercat să particip cu luam panourile. Eu, apropo, panourile noastre sunt arătate în Supraten, în ambele magazine de la Ciocana și Petricani, la Nano Market și la Real din Ialoveni, dat fiind faptul că sunt din Ialoveni. Și cu această ocazie eu vă mulțumesc foarte mult brandul Supraten și Realul că m-a ajutat, domnul Tudor și domnul, adică toți. De când sunt acolo ele? Poftim? De când ele sunt acolo? Ele sunt acolo de 2 luni de zile. Câte vânzări ai de acolo? De acolo eu nu vând acolo, ele sunt doar ca show. Room. Și omul vede mai departe, asta trebuie să convertească. Da, se convertește cam slăbuț, dar știi care e ideea? Nu că slăbuț. Greșeala, adică persoane care acum am angajat-o, că nu întreabă de unde ați aflat de noi. Deja am corectat lucrul ăsta. Adică eu de fiecare dată zic, de unde ați aflat de noi, ca să fac o închipuire. Am mers prin Instagram 500 sau 300 de euro investiți, scuza, sau ăștia care la Supraten, care achit pe metru pătrat. Deci persoana care vrea să vadă lucrarea noastră, eu nu am oficiu propriu-zis ca showroom. Și am socotit de cuvință ca să expun 30 de panouri decorative de diferite feluri în toate sălile și ele nu sunt într-un loc. Ele sunt expuse în secțiunea de calorifere, în secțiunea de robinete, în secțiunea de tapete, în secțiunea de faianță și așa mai departe. Și omul, deci când întreabă, da, unde aș putea să văd lucrările dumneavoastră? Supraten, Real. Andrei, da. E că noi acum vorbim ca doi proprietari. Așa. Și avem un director. E că noi suntem proprietari? Da. Este și un director. Ok. Pe совместительству el tot Andrei. Da, presupun. Așa. E că noi vorbim cu dânsul cu Andrei. Peste 3 luni de zile, nouă, ca proprietari, ne trebuie să avem minim câte... 2,5. Nu, e peste 6 luni, hai să luăm 2,5, dar peste 3 luni de zile, nu, trebuie să avem câte 1.500 de euro fiecare ca proprietari. Tu poți să asumi responsabilitate pentru asta? Eu fiind ca director, vreau să spun la proprietari. Am înțelegere acum oficială cu Universitatea Olim, care a dat comandă de la noi mobilier legat de să acoperim reșourile. Pe lângă asta, avem 3 restaurante care ne-au dat cererea de a le face o ofertă pentru toate caloriferele și vreau să vă mai spunem că noi acoperim nu numai calorifere, dar și condiționările interioare și exterioare. Mai avem 2 grădinițe și avem o școală care, prin lege, este arătat că reșourile nu trebuie să fie deschise, deoarece apa în reșouri, în calorifere, curge la 70 de grade și copiii au risc să se frige. Și deci eu ca directorul, vă zic că perspectivă este, deci nu sunt semnate, cu Olimul s-a semnat contractul și cu 2 restaurante s-a semnat, dar cu grădinița și cu școli încă nu, pentru că acolo este licitație, este o procedură mai asta. Și dacă eu câștig licitațiile date, voi avea 2 bănuți, dar la 30 de bucăți pentru un edificiu, 30 în altă parte și 44 în altă parte. De Doamne, atelierul nostru spate. Și iată de ce eu zic că odată ce
În grădinița aceea s-au instalat dita mai așa tip de panouri. Vine părintele, într-o grupă sunt 20-30 de copii și văd lucrurile astea, asociația părintească chiar, și zic, bă, dar eu vreau și eu un apartament. Și uite, așa se ramifică. Și eu sunt Asta e aspectul. Iată de unde eu zic că este perspectivă de a face 5.000 euro, minimum. Ok. Hai să avem o înțelegere. Da. Noi acum facem un pariu. Public. Tu ai cash flow, la tine toate cifrele se duc. Declarație, altfel spus. Că până la 1 noiembrie, 1 decembrie, 1 ianuarie, 1 februarie, care este suma profitului care o să fie la 1 decembrie, 1 ianuarie, 1 februarie? Noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, da. La 1 februarie, la 31 ianuarie, da? Așa. Care este suma profitului curat pe care tu o să o ai în firmă? Să declar, mă tem să mint, dar... Asta se numește altfel. Pentru ce sumă îți asumi responsabilitatea că o să fie? Deci, ca profit curat, 2500 euro, eu cred că ajung la sigur. Ce se întâmplă dacă noi la suma asta ne ajungem pe data de 31 ianuarie? Schimb nișa. Dar nu schimb. Pe asta o las la un cuiva care să o ducă mai departe, pentru că iarăși e copilul meu. Așa zic eu. O mare greșeală. Da, pe care o facem toți. O bag 90% directorului și eu 10 să am un dividend. Este că noi asociem business-ul cu copilul pe care evident... Dar nu poți altfel. Ba da, trebuie să poți altfel. Pentru că business-ul este o vacă care se mulge și când nu mai dă lapte, nu chinui vaca aceea, dar o dai la carne, iei altă jițică, o crești și mai departe iar o mulgi, pentru că familia de fapt este copilul tău și cei de care trebuie să ai grijă, iar business-urile sunt cele care te pot asigura cu resurse pentru copii. Greșeala noastră la mulți antreprenori este că noi din gura copiilor luăm ca să hrănim vaca. Altfel spus, eu ne-am luat vacă ca să hrănesc familia, dar eu le spun la copii că n-are tata, pentru că el trebuie să mai dă la vaca și ei, că eu uitați-vă, e bătrân, are 15 ani, dar dacă eu o să o mai țin o lecuțică, eu de mult nu o mai mulg, dar noi trebuie să o păstrăm. Eu m-am prins la ideea asta și la gândul ăsta de mult și acum chiar o spun așa în public. Din 20 până în 24, cât nu am fost, n-am lucrat, avea chiria aceea, aveam salariu de la compania mea care nu prea ducea cu logistica. Eu eram mult mai liber și eu umblam la sală, regulamentar, la bazin. Eu îmi vedeam prietenii, copiii îmi vedeam, nu cu prieteni, dar copiii, cu ei discutam una alta despre afacerile lor. Eu în ei investeam timpul și sfaturi și așa mai departe. Dar unicul ce mă nesatisfăcea că în tot împrejurarea mea, eu eram unicul care nu lucram. Unicul care nu aduceam... Deci venit pasiv e ok. Slavă Domnului, am făcut, el îmi aduce venit pasiv. Dar eu nu pot sta pur și simplu așa. Și atât de ce căutam să fac asta, să fac ceva care să-mi aducă, nu numai bani, dar și puteam să mă duc. Băi, eu am 2 mașini, eu puteam să mă duc ca taxist. Eu puteam să mă duc. Și făceam în 20.000 de lei așa cum fac alții. Un produs pentru tine contează cu ce te ocupi. Da, pentru mine contează că eu... Mai tare decât bani. Că las în urma mea ceva și eu, apropo, la panourile astea decorative voi lăsa și logotipul Lemnar Decor, care va fi bătut așa în asta. Ca să știi lumea de unde l-a luat. Nu, eu afacerea asta nu o las. Nu ca să știi de unde l-a luat, e de unde l-a luat, știu și pe deci puțin interesează de unde l-a luat. Tine e important ca ei să aibă acea urmă. Dar ca să zic, iarăși, eu am fost la câteva, am mâncat acolo și am văzut și dezastru de caloriferi au ei în sală. Andy's Pizza e branduit, e frumos. Restaurantele lor, astea, expresurile lor, adică, băi, super. Unicul lucru. Caloriferele ruginite,
bine, chiar și murdare poate nu, dar ele atât de ponosite că ele practic se vede că e luat în chirie, cred că știi. Dar oricum dacă proprietarul afacerii, nu știu, Drăgan sau cine duce Andy Spița, a făcut ornamentația asta, băi, dar chiar proiectantul ăsta, designerul, chiar nu a putut să pună ceva la caloriferele cele, că tu stai... Sunt aspecte care schimbă direct cumva conversiile, le cresc sau nu. Și sunt care mai puțin. Și acolo unde majoritatea business-urilor înțeleg că pot economisi, ca să nu fie ideal. Și-o face, dar economie la viceu? Care și cum. Și sunt multe locații care fac inclusiv asta e prostie mare. Înțeleg. Asta e prostie mare. Înțeleg. Doar că știi cum? Este în business așa o vorbă. Praf totul că vă denghi. Da. Dacă business-ul meu încă nu a ajuns ca cifră la cifrele lui, înseamnă că undeva ceva el calculează altfel decât mine. Ori iarăși tu ești omul produs pentru care tu trebuie să fii ideal lins, tu de la 90 la 93% poți pierzi 3 luni de zile ca să ajustezi. De la 90% perfecțiune la 93. Dar el poate stai cu 70 și e ok. Dar nu-ți pare ție că mentalitetul ăsta care, nu știu, sau stilistica asta care tu acum mi-o zici, a dus acolo unde o a adus. Ia uite italienii, mă, uite grecii, uite turcii. Ei din nație în nație își bagă sufletul la dâns și în afacere este tata, ficiorul, bunelul, străbunelul, e family group, e familia. Și ei au ajuns la nivel, am fost acum pe coasta Amalfitană, 4 zile. Rai pe pământ. Băi, comparăm acum șeapa cu alunile. Băi, dar ce fac ei din lut? Dar noi nu avem lut, ei și-au băgat suflet acolo. Și noi avem de lut uite, și eu, de ce să nu fim noi moldovenii cu suflet în eu la italieni, turci și la toți ăștia pe care le-ai spus, pot să văd, de exemplu, tocmai pe cei care nu fac nică cu luturi, cu variante, dar în schimb sunt mari antreprenori în cifre. Noi acum vedem ce e și important pentru noi. Vreau ca și concluzie să iei după toată discuția asta un singur aspect. Că dacă tu până la 1 februarie din business-ul respectiv puneți termen și control până la 1 februarie 31 ianuarie 01 nu ai acei 2500 de euro profit, astea sunt 3 luni de zile pe care trebuie să le urmărești, 3 luni de zile în care tu ai SMM-șic la care tu îi spui, dragul meu, pentru ca să faci tu ăștia 2500, ți-ți trebuie noi am spus 5. Și este un prim punct de control pentru noi. Noi am spus 5.000, pâlnea la noi 5,62, nu 100, dar 50. Da? Nu îmi trebuie 100 de clienți, dar 50 de clienți. Corect? Ți-ți trebuie 50 de clienți până la pe lună. 62 de clienți. 62 nu, este acolo următoarea pâlnie care era 100 de clienți cu 80 de euro pentru 8.000. Dar nu îmi trebuie 2.000 jumate, stai în jumătate cu tot cu cheltuielile care le avem. Tu la SMM și trebuie să spui, dragul meu, ne-i trebuie pe lună să am 100, asta nu 100, 50 de vânzări. E că în capul lui trebuie să fie foarte clar, 50 de clienți. Mai ales că tu spui, el așa e de maladeț, el la mine și vinde, el la mine și tot faci. Super! Tu spui, dragul meu, 50, uite, 50 de clienți, eu am nevoie să-mi generez tunie și eu mai departe să-i prelucrez, să le dau o ofertă, să mă duc. 50 trebuie să am, înseamnă că tu gândești acolo la tine, trebuie să iei 100 minim din cei cu care tu comunici. Ca la mine să ajung curat 50, la care eu le-am dat oferta și eu cumpărat. Da. Mai departe tu aici îi să vezi cât e el de bun. Cât e el de bun în SMM, în prelucrare și tot așa. Okay. Pentru că dacă el e bun, el înțelegi, domnul director, vreți atâta, nu întreb pur și simplu cu postările, noi nu facem treabă, nu întreb buget de promovare și tu întreb cât buget, dar să testăm și mai departe. Tu ai început a băga minim 1000 de euro în marketing, etc. Dar asta înseamnă sisteme și management. Gata, creația e că acum la 83%, că mai este până la perfecțiune, mai ales pentru tine, dar la 83% e suficientă. Ți-i trebuie acum cifre. La 2.500 de euro, noi putem să avem o înțelegere. Concret curat. Apropo, nici nu pun aici suma ta de salariu. Eu doar îți spun 2.500 tot cu salariul tău ca director. Da? Și ca instalator, și ca, deci nu e 100% viabil business-ul. Dacă la data din 31 ianuarie tu n-ai în buzunar
2500 de euro, promite solemn acum că închizi business-ul respectiv. Îl închizi, nu-l transmiți. Nu, n-l închid. Nu promit lucrul ăsta categoric. Dar fac așa ca să fac o delegare până într-atâta. Tu n-ai să poți să faci delegarea. De ce? De atât dacă tu nu poți să faci delegarea. Eu după 3 luni de zile, dacă nu fac lucrul ăsta, dar eu am să fac. Dar zic teoretic. Așa. Și asta o spun la toți. Nu ascultați. Nu, dacă vă băgați sufletul întotdeauna să primească. O să primească. Dar uite, dar și instrumentariu. Dacă facem ceea ce ne învață și veniți aici la grupul nostru, la mentoratul ăsta și o să aflați atâtea lucruri care în școală nu le mai înveți. Numai de la businessmeni. Și apropo, ar fi foarte bine să faci lecții la școală. Te rog foarte mult. Eu, Doamne ferește, să văd studenți cei care n-au interes. La copii. Eu am predat, am fost. Bravo. Și eu am predat și eu am. Știi cum? Când te duci acolo și vezi 2-3 fețe interesate pentru că restul așteaptă să termină clasa, e totul altceva decât când vin ei și pentru că Du-te în școlile particulare. Am fost. Ok, deci și-am zis dacă că nu, eu nu las. Gata, eu nu las nu lăsăm. Dacă nu, noi asta delegăm și după ne ocupăm cu ce? Tu spune. Eu nu știu, imobiliar vrei sau ce vrei să faci? Păi da, tu ai văzut tu ai o caracteristică față. Mie îmi plac imobiliarele, dar tu poți să faci orice. Mie mi-ar sta, eu m-aș descurca? Sigur că da. Am și să mă bâlbâie. Sigur că da. Ok. Sigur că da. În vânzări de mașini. Vorbești cu oameni, îți faci reels, da. Pe lângă imobiliare, ce business ar aduce? Să faci orchestra Andrei Frunz. Scunturi la morturi. Hlăhăbele. Nu. Dacă serios, ok, bine. Imobiliarele pentru că să-ți permite ca să comunici cu mulți. Tare mult îmi place băiatul ăsta care face, și ai participat și tu, și Dan Davidan, Dan, salutări, cu mașinile. Mașina ta, podcastul. Așa. Cum se numește? Daniel Racher? Da, care face cu podcast cu mașina, nu? Și inclusiv leagă mașina și ce faci tu, asta e super idee. Și vrei să faci asta? Vânzări de mașini. Vânzări de mașini. Ok. Vânzări de mașini. Sau vânzări de mașini. Anume de lux. De lux. Da. Bun. Mai ales că eu am mașină electrică și sunt pro-eco. Mai ales că în livadă eu nu folosesc prostii, sunt pro-eco. Mai ales că... Noi ne notăm de obicei aspectele astea și colegii mei după asta revin. Pe data de 31 ianuarie, pe 1 februarie, noi ne uităm în cifre, în cash flow. Între timp noi oricum o să fim aproape pentru că există ședințele din mentorat, dar tu între astea 3 luni, cel mai important, și o să înțelegi, mai ales că o să fim aproape de tine, tu o să înțelegi dacă real pentru tine este posibil ca tu să construiești un sistem, pentru că dacă nu îl construiești lângă noi, în afară, sigur nu îl sistemul trebuie. Și dacă da, să înțelegem de ce resurse avem nevoie ca oameni și ca bani, pentru că să facem este 2000 profit. Da, suntem către finisarea acestui podcast. Eu, înainte de mulțumire, vreau să fac un anunț. Dragii mei, persoane care s-au abonat la canalul nostru la Instagram, Lemnar Decor, spuneți-mi, vă rog, totuși, care e denumirea potrivită? Lemnar Decor. Lemnar. La tine e Lemnar? Lemn Art Decor. Lemn Art Decor. Deci, toți acei care sunt abonați la Lemn Art Decor pe Instagram, Facebook și pagina noastră, spuneți-mi, vă rog, care vă este mai la suflet și poate aveți chiar o noțiune specializată pentru această piesă. Pentru că, uite, sunt foarte multe. Am ieșit pe piața românească și ei mă hăcuiesc sau cum îmi spune că, de la început eu spuneam că e carcasă. Și știi ce îmi spun? Ce mă, ăsta e animal mort, mă, la noi vitele tăiate care stau pe cui sunt carcase, carcasa animalieră. Deci vreau să fac un anunț. Cum să-i dăm denumirea acestei piese decorative care acoperă calorifere? Și am mai multe. Panouri decorative, măști, carcase, fasade, ecrane, copertine.
Lucrul ăsta îl voi face și oficial pe Instagram. Și dacă aveți opțiunea voastră, oricare este, sau dacă aveți scrieți-o în comentarii acolo, cum voi vedeți, cum se numesc astea, uminești, așa cum voi, voi le-ați spune. Eu am să fac un Instagram un test, da? Și grupul cel care va lua mai mult va primi 20% de reducere la această piesă, ca să nu dau eu acum o influență, 20%. A doilea grup va primi 15% și a treilea grup va primi 10% la orice calorifer, la o bucată. Abia aștept luna februarie. Până atunci noi avem mult de lucru. Mersi pentru discuții și că ai adus exemplu. Spor la treabă și mulțumim, domnul Alexandru. Spor, succes. Și vouă succes. Faceți treabă bună. Mulțumim mult.